Deci a spus că nu are un nume anume instrumentul acesta. Nu are un nume. Dar Special. care e principiul? Cum funcționează? Principiul stă la baza fizicii. Așa. Și după cum vedeți, sunetul se produce. Unde mai cântați? Sau În toată Europa, în toate țările am cântat. În afară de România. Acum e prima dată. deci în România aici ați venit pentru prima oară, în centru vechi? Cam a doua oară. Ca a doua oară. Și lumea se întreabă, se oprește, vă întreabă ceva? Lumea este foarte curioasă și foarte darnică. Mai darnică ca străinii. Numele dumneavoastră care este? Lăutarul Florinel. Cum a spus? Lăutarul Florinel. Lăutarul Florinel. Ok, vă mulțumesc mult! Cu mare plăcere.